Ai observat vreodată cum unii oameni par imuni la haos și stres, în timp ce alții se prăbușesc sub cea mai mică presiune? Ce știu ei și tu nu știi? Seneca a dezvăluit secretul cu peste 1900 de ani în urmă. Nu sunt oameni speciali, ei pur și simplu practică 12 ritualuri mentale specifice pe care stoicii antici le-au dezvoltat pentru a forja o minte indestructibilă. Aceste ritualuri nu necesită ore de meditație sau schimbări drastice în rutina ta. Sunt practici simple pe care le poți face în 15 minute pe zi și care vor transforma complet modul în care gestionezi adversitățile, respingerile și eșecurile. Abonează-te la canal, lasă like-ul tău și comentează din ce parte a lumii ne urmărești, pentru că acum îți voi spune totul. Te-ai întrebat vreodată de ce uneori simți că nu mai poți face față zilei care abia a început? De ce te trezești cu mintea plină de griji, simțindu-te obosit chiar înainte de a-ți bea prima cană de ceai sau cafea? Mulți oameni simt aceste lucruri zi de zi. Fiecare dimineață aduce noi provocări. Poate ai multe sarcini la muncă, poate ai probleme acasă, ori te îngrijorezi din cauza banilor sau a sănătății. Câteodată pare că toate grijile se adună și se așează ca o greutate invizibilă pe umeri. Îți spui că vei rezolva totul, dar simți că nu ai energia sau puterea necesară. Acesta este stresul. Stresul nu este doar un cuvânt pe care îl auzim la televizor sau de la prieteni. Stresul este o stare pe care o simți în corp. Inima îți bate mai repede. Mintea ți se umple cu gânduri care nu se opresc. Uneori nu poți dormi bine. Alteori nu te poți concentra la lucrurile simple. Tot ceea ce trebuie făcut pare prea mult. Sunt zile în care totul devine greu, chiar și cele mai mici sarcini. Anxietatea este și ea parte din viața modernă. Anxietatea nu este întotdeauna la fel ca stresul. Câteodată, anxietatea vine fără să ai o problemă clară. Poate ai totul sub control la muncă și acasă. Totuși, simți în stomac o neliniște. Parcă te aștepți să se întâmple ceva rău, deși nu ai un motiv evident. E ca și cum mintea ta nu poate să stea liniștită, chiar și atunci când totul pare normal în jurul tău. Sunt foarte mulți oameni care trăiesc așa. Ei nu vorbesc mereu despre ceea ce simt, dar în fiecare zi poartă cu ei aceste griji invizibile. Unii le ascund de cei din jur sau zâmbesc chiar și atunci când se simt goi pe dinăuntru. Unii cred că e ceva greșit cu ei, dar nu este nimic greșit. Stresul și anxietatea sunt normale. Sunt felul în care corpul și mintea reacționează la ceea ce ni se întâmplă. Problemele apar în viața fiecăruia. Nimeni nu are o viață perfectă, fie că e vorba de locul de muncă, de copii, de părinți, de bani sau de sănătate, fiecare adult cunoaște griji mari sau mici. Uneori, această tensiune se păstrează mult timp. Simți că nu mai vezi lumina la capătul drumului. Te întrebi dacă ceilalți sunt mai rezistenți decât tine sau dacă tu ești prea slab pentru a rezista. Poate te uiți la cei din jur și crezi că doar tu te simți obosit, speriat sau supărat atât de des. Adevărul este simplu. Aproape fiecare om se confruntă cu astfel de sentimente. Diferența nu este că unii oameni nu au deloc probleme. Diferența este că unii oameni au învățat să gestioneze altfel stresul și anxietatea. Ei cunosc felul în care să-și calmeze mintea. Ei folosesc metode simple pe care le pot aplica în fiecare zi, fără să fie nevoie de ajutor special sau de soluții miraculoase. Primul pas important este să recunoști ceea ce simți, să nu te mai întrebi dacă ești slab sau să crezi că trebuie să-ți ascunzi emoțiile. Este normal să simți stres sau anxietate. Este normal ca uneori să simți că nu poți duce mai mult. Când recunoști asta, deja ai făcut un pas înainte. Mulți oameni cred că trebuie să fie puternici tot timpul și că nu e voie să-și arate slăbiciunea. Dar nu există oameni fără teamă sau fără griji. Tocmai faptul că recunoști că ești stresat sau anxios arată că îți pasă de tine și că vrei să găsești soluții. De obicei,
Stresul pornește de la lucruri pe care nu le putem controla. Poate primești prea multe cereri la muncă sau poate cineva drag se îmbolnăvește. Poate nu ai bani suficienți pentru facturi sau simți că nu te poți ajuta pe tine și pe cei din jur. Poate ai pierdut pe cineva sau ai trecut printr-o schimbare mare. Toate aceste lucruri pun multă presiune pe corp și pe suflet. Ce se întâmplă atunci când nu avem metode să ne ajutăm? Stresul și anxietatea cresc. Inima bate tare. Nu mai poți dormi. Nu mai ai chef de nimic. Poate devii nervos cu cei dragi sau te închizi în tine. Stresul și anxietatea aduc și alte lucruri. Poate te îmbolnăvești mai ușor. Poate uiți să mănânci sau mănânci prea mult. Poate faci greșeli la locul de muncă. Viața devine mai grea. Există însă soluții simple. Nu trebuie să schimbi totul dintr-o dată. Nu trebuie să devii altă persoană. Există metode pe care le poți folosi pas cu pas. Cel mai important lucru de știut este că nu ești singur și că merită să cauți ajutor sau să încerci ceva diferit, chiar dacă la început pare greu. Este bine să începi prin a observa ce simți. Dacă astăzi ești triștit, spune-ți în gând: astăzi mă simt trist. Dacă simți presiune, respira adânc și spune-ți: este normal să simți stres. Doar faptul că numești ceea ce simți ajută deja. Și mai mult ajută dacă nu te judeci pentru asta. Nu ești mai puțin valoros pentru că ai emoții negative. Corpul și mintea lucrează împreună pentru a te proteja. Există zile în care totul pare prea mult. Atunci, ajută să faci o pauză, să te așezi pentru 5 minute, să respiri profund și să te gândești la ce ai nevoie cu adevărat. Poate ai nevoie doar să bei apă, să mergi la fereastră și să privești cerul. Poate ai nevoie să spui cuiva ce simți, fără teamă că vei fi judecat. Chiar și aceste gesturi mici fac diferența. Unii oameni găsesc ajutor citind, ascultând muzică, ieșind la plimbare sau vorbind cu prieteni buni. Alții se roagă, meditează sau pictează. Nu există un drum unic pentru toți. Important este să cauți ceea ce te liniștește pe tine. Când stresul devine prea mare și nu mai poți face față singur, este bine să ceri ajutor. Poate vei discuta cu un membru al familiei sau cu un prieten apropiat. Poate vei merge la medic. Nu este rușinos. Este curajos să vrei să te simți mai bine. Un simplu telefon sau un mesaj poate fi începutul schimbării pentru tine. Sunt și momente în care trebuie să accepți că nu poți controla totul. De exemplu, nu poți schimba deciziile celorlalți sau evenimentele vremii. Nu poți opri timpul. Poți însă alege să nu te lupți cu ceea ce nu poate fi schimbat. Poți alege să reacționezi calm, chiar dacă simți tristețe sau dezamăgire. Există metode antice care ajută mintea și inima să se liniștească. Una dintre cele mai vechi și mai simple metode este inspirată de filosofia stoică. Aceasta nu înseamnă să negi problemele, ci să înveți să trăiești altfel cu ele, să înțelegi ce poți schimba și ce nu poți schimba, să găsești o cale de mijloc între a fi pasiv și a reacționa impulsiv. Fiecare zi aduce cu ea șansa de a încerca un lucru nou. Poți încerca să alegi o singură activitate care te calmează. Poți decide să faci o plimbare scurtă. Poți să îți notezi 3 lucruri pentru care ești recunoscător. Poți să-i zâmbești unei persoane apropiate sau să-ți acorzi 5 minute de liniște. Cheia este să faci aceste lucruri cât mai des, zi după zi. Nu contează dacă te oprești uneori. Important este să te întorci la ele ori de câte ori ai ocazia. Astfel, mintea și corpul se învață cu liniștea. Înveți să gestionezi stresul și anxietatea fără a le lăsa să crească și să te blocheze. A ști că nu ești singur în ceea ce simți este un mare ajutor. Uneori, doar faptul că știi că alții trec prin aceleași stări îți aduce un pic de pace. Sunt milioane de oameni care se simt obosiți, triști sau speriați din când în când. Aceasta nu înseamnă că nu pot deveni puternici, senini sau calmi. Simplul adevăr este că puterea nu vine din lipsa problemelor, ci din modul în care răspunzi la ele.
Stresul și anxietatea pot fi reduse dacă ai grijă de tine pas cu pas. A avea grijă de tine nu este egoism, este necesitate. Chiar dacă ai grijă de familie, de prieteni sau de colegi, trebuie să ai grijă și de propriile tale gânduri și sentimente. Când ești mai liniștit, poți ajuta și pe cei din jur să fie mai bine. O minte liniștită se construiește cu pași mici. Nu este nevoie de soluții complicate sau scumpe. Uneori este de ajuns să inspiri și să expiri adânc, să pui pauză grijilor măcar pentru câteva minute, să recunoști ce simți și să accepți acele sentimente fără vină. Deși viața modernă aduce griji zilnice mai mari ca altădată, avem și mai multe resurse ca oricând pentru a le gestiona. Avem informație, avem sprijin, avem tehnici simple, luate din vechile filosofii care funcționează și azi. Poate nu e ușor să începi, poate crezi că nu ai timp, dar chiar și un moment scurt de liniște aduce mai multă stare de bine decât o zi întreagă de griji. Dacă astăzi începi să practici atenția la emoțiile tale, să respiri adânc și să alegi o singură metodă care te ajută să te liniștești, deja ai pornit pe drumul către o minte mai calmă și mai curajoasă. Oricine poate să aibă o zi grea. Oricine poate să se simtă pierdut uneori. Dar fiecare dintre noi poate învăța, pas cu pas, să facă față acestor stări. Puterea mentală nu este ceva cu care te naști, ci ceva ce poți construi, chiar dacă faci greșeli, chiar dacă uneori te simți slab. Curajul nu înseamnă să nu simți frică. Curajul înseamnă să recunoști ceea ce simți și să mergi înainte cu pași mici, cu răbdare și cu dorința de a avea grijă de tine. Chiar și cea mai scurtă pauză de liniște, chiar și cel mai mic gest de grijă față de sufletul tău, contează. În fiecare zi poți încerca din nou. Viața modernă nu este simplă, este plină de alegeri, sarcini, cerințe și provocări. Dar în același timp este plină și de soluții simple, de momente de liniște pe care le putem crea chiar noi. Fiecare pas pe care îl faci pentru a-ți calma mintea contează. Astfel, zi după zi, devii mai puternic în fața stresului și anxietății. Pe acest drum, răbdarea și bunătatea față de tine însuți sunt mult mai importante decât perfecțiunea. Orice clipă de pace adăugată într-o zi plină de griji are o valoare uriașă. Fiecare zi ne dă ocazia de a începe din nou, de a ne asculta cu adevărat, de a recunoaște ceea ce simțim și de a găsi un mic moment de liniște. Așa construim fără grabă o minte mai senină, mai curajoasă și mai pregătită pentru tot ceea ce aduce viața. Atunci când reușești să ai un moment de liniște și să simți că mintea ta este puțin mai calmă, poți începe să te uiți la felul în care gândești despre viață. Este important să știi că tipul de gânduri pe care le ai poate face diferența între o zi liniștită și una plină de stres. Tot ce simți și tot ce trăiești depinde mult de cum alegi să privești ceea ce se întâmplă în jurul tău și în interiorul tău. Unele gânduri aduc frică sau supărare, dar altele pot aduce pace și putere. Mulți oameni găsesc un ajutor simplu și sigur în învățăturile unei filosofii antice, numită stoicism. Stoicismul a apărut în urmă cu multe sute de ani. Oamenii care au început această filosofie trăiau vremuri dificile și aveau, la fel ca noi, griji, probleme și pierderi. Acești oameni se numeau stoici. Ei au scris despre ce au descoperit. Au vorbit despre cum să trăiești o viață fără să fii controlat de teamă, furie și durere. Cartea lor nu era de poveste greu de înțeles, ci de folos pentru oamenii obișnuiți. Stoicii credeau că nu ceea ce ni se întâmplă ne face să suferim cel mai tare, ci felul în care alegem să gândim despre ceea ce ni se întâmplă. Poate fi vorba de o veste proastă, de o pierdere sau de o critică. Unii se supără, alții plâng, iar unii găsesc o cale de a rămâne liniștiți și calmi, chiar și atunci când viața le dă lovituri. Oamenii nu pot controla toate evenimentele din viața lor, dar pot învăța să răspundă mai bine la ce li se întâmplă. În stoicism
Nu există reguli grele sau teorii pentru care ai nevoie de studii lungi. Tot ce ai nevoie este să fii sincer cu tine și să vrei să te înțelegi mai bine. Nu trebuie să cunoști cuvinte complicate sau să stai ore întregi cu cărți în față. Stoicii au spus că adevărurile importante sunt simple. Dacă încerci să pui în practică aceste adevăruri zi de zi, viața ta devine mai clară. Un principiu important pe care stoicii îl repetau mereu este acesta: concentrează-te doar pe ceea ce poți controla. Sunt foarte multe lucruri care se întâmplă zilnic și nu depind în niciun fel de tine. Nu poți opri ploaia, nu poți schimba deciziile unui șef, nu poți controla comportamentul altor oameni. În schimb, îți poți controla gândurile, reacțiile și felul în care alegi să trăiești fiecare zi. Stoicii credeau că fericirea nu vine din lucruri din afară, ci din felul tău de a privi totul. Stoicismul nu îți cere să devii o altă persoană. Nu trebuie să arăți altfel, nici să renunți la ce îți place. Este suficient să înveți să observi ce simți și să alegi conștient cum reacționezi. Dacă cineva te critică, poți să te superi sau poți să te întrebi dacă acea critică te ajută să crești. Dacă pierzi ceva drag, poți să te gândești la ce ai avut frumos. Dacă se întâmplă ceva greu, poți să accepți și să cauți o soluție fără să te lași copleșit de emoții. Stoicii spuneau că trebuie să te bucuri de ceea ce ai și să accepți cu pace ce nu poți schimba. Nu este ușor la început, dar fiecare om poate exersa. Nu contează vârsta, nu contează cât de bogat sau sărac ești, nici dacă ai citit mult sau puțin. Filosofia stoică este pentru toți cei care vor mai multă liniște și putere în suflet și minte. Unii oameni cred că filosofia este doar pentru cei care citesc cărți grele sau vor să vorbească frumos. Dar stoicismul nu este așa. Este o cale de a-ți simplifica viața. Nu te oprește din a simți, nu te obligă să fii rece sau indiferent, din contra, te învață să îți cunoști bine emoțiile și să nu le lași să te conducă spre reacții care aduc și mai multă durere sau supărare. Un alt lucru important pe care îl învață stoicismul este recunoștința. Să vezi ce ai deja. Să fii mulțumit chiar și cu puțin, pentru că oricând viața se poate schimba. Stoicii spuneau că fiecare om are în fiecare zi o mulțime de motive de mulțumire, dar de multe ori nu le vede pentru că se gândește doar la probleme. Această filosofie nu cere sacrificii mari sau acțiuni spectaculoase. Nu ți se cere să te retragi din lume, nici să renunți la lucrurile tale. Dimpotrivă, stoicii credeau că trebuie să trăiești bine în mijlocul vieții, cu toate grijile, munca, familia și toate momentele bune sau rele. Tot ceea ce trebuie să faci este să schimbi puțin felul în care gândești despre viață, despre tine și despre ceilalți. Stoicii au lăsat multe sfaturi clare. Unul dintre cele mai simple este să-ți spui dimineața, când deschizi ochii: astăzi voi face tot ce pot cu ce am. Acest gând, chiar și spus în șoaptă, ajută să începi ziua fără teamă de greșeli. Nimeni nu este perfect. Chiar și stoicii aveau zile în care simțeau furie, tristețe sau frică. Diferența era că ei nu fugeau de aceste emoții, ci le priveau direct, le acceptau, apoi făceau tot ce puteau pentru a acționa în mod corect și liniștit. Poate te întrebi dacă această filosofie te poate ajuta și pe tine. Poate crezi că viața ta e prea complicată sau că ești prea obosit să încerci ceva nou. Dar stoicismul nu cere schimbări mari sau eforturi obositoare. Tot ce trebuie este să-ți acorzi câteva minute pe zi să privești altfel la ceea ce trăiești. Poți începe cu o întrebare simplă: ce pot să controlez eu astăzi? Dacă răspunsul este unul clar, concentrează-te pe ceea ce poți face. Dacă nu poți schimba o problemă, acceptă-o și mergi mai departe. Una dintre cele mai mari puteri ale acestei filosofii este să te învețe să nu reacționezi imediat cu furie sau panică, să îți acorzi o pauză, să respiri, apoi să gândești. Dacă înveți să faci acest lucru, problemele vor părea mai mici și mai simple.
Nu vei mai fi ca o frunză luată de vânt, ci vei fi tu cel care decide cum să acționezi. Chiar dacă uneori suferi, vei ști că ai făcut tot ce ține de tine. Unii oameni folosesc stoicismul doar atunci când trec prin momente grele. Alții îl practică zi de zi, chiar și când totul merge bine. Pentru mulți a devenit un ajutor de bază, o unealtă care nu costă nimic și poate fi folosită oricând. Când folosești această filosofie, obții nu doar liniște, ci și curaj să te ridici când ai căzut sau ai greșit. Fiecare idee din stoicism este gândită să fie ușor de aplicat în viața de zi cu zi. Nu este nevoie să fii pe deplin perfect, nici să reușești din prima. Ceea ce contează este să exersezi, să observi ce simți și să alegi de fiecare dată reacția care te ajută să mergi mai departe cu sufletul mai ușor. Un alt lucru esențial în această filosofie este acceptarea. Acceptarea nu înseamnă să renunți la a lupta sau să fii pasiv. Înseamnă să nu te mai chinui cu ceea ce nu poți schimba și să te concentrezi pe ceea ce ține de tine. De exemplu, nu poți schimba ce s-a întâmplat ieri, nici nu poți controla dacă soarele va răsări mâine. Poți însă avea grijă de felul în care vorbești cu oamenii, de cum alegi să reacționezi la o veste proastă sau la o problemă neașteptată. Stoicii ofereau și multe exemple simple pentru fiecare zi. Să fii bun cu ceilalți, să încerci să ierți, să nu te lași atras de dorințe nesfârșite, să nu te plângi mereu de ce nu ai, să te gândești din când în când la scopul vieții tale. Toate aceste lucruri par mici, dar când sunt făcute cu atenție, devin o forță care te face mai echilibrat și mai calm. Această cale nu te oprește din a avea vise sau din a încerca să fii mai bun. Din contră, te ajută să vezi mai clar ce vrei și ce contează cu adevărat. Când mintea nu mai este plină de agitație, poți să decizi cu inima deschisă ce pași vei face în continuare. Poate vei descoperi că fericirea vine din lucruri simple, o vorbă bună, o zi fără griji, un ajutor oferit cuiva fără să aștepți altceva în schimb. Mulți oameni care au încercat să aplice această filosofie spun că viața lor s-a schimbat încet, dar sigur. Nu toate grijile au dispărut, dar au simțit mai mult curaj și au rămas calmi în momentele cele mai grele. Au învățat să nu se mai certe pentru orice, să nu mai dea vina pe ceilalți, să nu mai piardă ani de zile încercând să schimbe ceea ce nu depinde de ei. Stoicismul nu promite o viață fără probleme. Nu promite bogăție sau succes peste noapte. Promite însă o claritate mai mare, o minte limpede și o putere interioară care te ajută în orice zi, bună sau rea. Fiecare principiu stoic este ușor de aplicat dacă ai răbdare și voință. Chiar dacă nu reușești de prima dată, este important să continui. Cea mai frumoasă parte este că nu ai nevoie de nimic special. Nu trebuie să cumperi cărți, nu trebuie să mergi la cursuri scumpe, nu trebuie să urmezi un lider. Totul pornește de la tine și de la dorința de a-ți schimba gândurile, puțin câte puțin. Există multe persoane care au trecut peste perioade dificile folosind aceste sfaturi. Ei spun că stoicismul le-a dat puterea să nu se lase copleșiți de necazuri, să găsească sens în lucruri pe care alții le trec cu vederea și să nu mai alerge după ce nu pot avea. În fiecare zi poți încerca să folosești măcar un gând stoic. Dacă azi se întâmplă ceva rău, amintește-ți, nu ceea ce s-a întâmplat contează cel mai tare, ci cum aleg eu să răspund. Dacă apare o problemă pe care nu o poți rezolva, încearcă să nu consumi toată energia încercând să o schimbi. Poți alege să o accepți și să faci ce este mai bun cu puterea pe care o ai. Mai există un lucru pe care stoicii îl învață de sute de ani: să nu lași emoțiile negative să-ți conducă viața. Nu trebuie să negi că ești trist sau supărat. Pur și simplu, nu lăsa aceste emoții să te împingă către acțiuni care aduc mai mult rău. Inspiră, numără până la 10, observă ce simți,
apoi acționează așa cum crezi că este bine pentru tine și pentru ceilalți. Pe măsură ce practici aceste lucruri simple zi după zi, ele devin parte din felul tău de a fi. Nu este un proces rapid, dar nici nu este greu. Fiecare gând bun și fiecare alegere calmă schimbă cu puțin viața ta. În timp, chiar și cei din jur vor observa că ești altfel, mai liniștit și mai puternic în fața provocărilor. Când te uiți la viață cu ochii stoicismului, vei vedea că problemele nu au dispărut, dar reacțiile tale sunt diferite. Vei simți că nu ești la voia întâmplării, ci că ai puterea să decizi ce simți, cum reacționezi și încotro mergi. Aceste lucruri se construiesc zi după zi, cu răbdare și bunăvoință. Chiar și când ai impresia că nu s-a schimbat nimic, uită-te la micile tale victorii. Poate azi ai răspuns mai calm cuiva, poate nu te-ai supărat atât de rău pentru o veste neplăcută sau poate ai mulțumit pentru un lucru mărunt. Toate acestea arată că deja ai început să practici această filosofie și să folosești puterea care există în tine. Folosirea acestor principii aduce liniște pas cu pas. În fiecare zi, cu fiecare alegere calmă, cu fiecare gest de recunoștință, mintea ta devine mai limpede. Înveți să nu lași problemele să te doboare, să nu trăiești sub presiunea a ceea ce nu poți controla și să alegi în orice clipă reacția care te face să fii mândru de tine. Stoicismul nu schimbă lumea, dar schimbă felul în care tu trăiești în ea. Acest lucru devine cea mai mare putere a ta. Când începi să privești viața cu ochii mai liniștiți și cu mintea deschisă către schimbare, descoperi că pot exista moduri noi de a face față zilelor grele. Nu este nevoie să îți schimbi activitățile obișnuite, să renunți la ce iubești sau să devii altcineva. Este vorba doar de alegerea unor gesturi mici pe care le poți introduce în viața ta fără să trebuia să faci eforturi mari. Aceste gesturi se numesc ritualuri stoice. Ele sunt modalități simple prin care să aduci calmul și ordinea chiar și atunci când simți că totul devine dificil. Ritualurile nu au nimic magic. Nu trebuie să aibă loc la ore speciale, nu ai nevoie de un loc aparte, nu trebuie să cumperi nimic. Sunt acțiuni obișnuite pe care le faci cu atenție și conștiență. Ele nu se bazează pe reguli dure sau pe promisiuni de rezultate rapide. Oricine le poate începe oricând, la orice vârstă. Secretul este perseverența. Este important să le faci mereu, în fiecare zi, dacă se poate. Pentru că prin repetiție, mintea se obișnuiește să reacționeze mai calm și mai clar. Multe persoane folosesc aceste ritualuri la începutul zilei. Îți poți lua 2 sau 3 minute dimineața când te trezești, ca să-ți aduci aminte ce contează cu adevărat. Poate alegi să te întrebi, ce pot face astăzi pentru a fi mai liniștit? Poate spui un lucru bun despre tine sau despre cei dragi, poate pur și simplu stai câteva clipe în liniște. Aceste începuturi mici aduc lumină asupra zilei care urmează, fără să simți stres din primele momente. Alții aleg ritualurile seara, înainte de culcare. Îți poți reaminti ce ai reușit, ce ai făcut bine, ce poți îmbunătăți mâine. Poți să treci în gând sau pe hârtie lista lucrurilor pentru care ești recunoscător. Acest act simplu te ajută să vezi că au existat și momente bune în ziua care a trecut. Îți dă speranță și te conectează cu partea pozitivă din viață, chiar dacă ziua a fost grea. Sunt ritualuri care pot fi aplicate și în mijlocul zilei, nu doar dimineața sau seara. Spre exemplu, când simți că emoțiile devin prea puternice, îți poți lua o pauză de câteva respirații. Inspiri lent, inspiri adânc, lași mintea să se liniștească și te întrebi ce poți face pe moment pentru a nu reacționa impulsiv. Poate decizi să te ridici de pe scaun, să mergi la fereastră sau să bei apă. Orice acțiune mică pe care o faci cu atenție ajută mintea să nu se lase copleșită de griji. Puterea acestor ritualuri vine din faptul că sunt conștiente, nu făcute pe grabă sau din obișnuință.
Când acorzi timp pentru aceste gesturi mici, înveți să nu te lași furat de agitația de zi cu zi. Îți creezi o stare de pace în mijlocul tuturor problemelor și al presiunilor. Odată ce începi să repeți aceste acțiuni, se transformă încet într-un sprijin sigur la care poți apela oricând ai nevoie. Nu este nevoie să te gândești că trebuie să urmezi reguli stricte. Fiecare om poate să-și aleagă singur ce ritual funcționează pentru el. Tot ce contează este ca gestul ales să aducă liniște, claritate, siguranță. Unii aleg să reflecteze la ce pot schimba, alții să se roage, mulți aleg să facă o listă cu planurile sau dorințele pentru ziua următoare. Esențial este ca aceste ritualuri să fie făcute cu răbdare și bunătate față de sine. Pe lângă ritualurile de început sau de sfârșit de zi, există și ritualurile care țin de felul în care gândești pe parcursul întregii zile. De fiecare dată când apare o problemă, poți folosi o întrebare simplă. Acum, ce pot controla eu? Dacă răspunsul este pot controla doar reacția mea, atunci concentrează-te pe a rămâne calm. Dacă este cazul să acționezi, fă-o, însă fără grabă și fără să lași furia să conducă decizia. Un exemplu de ritual este scrisul zilnic. Seara sau dimineața iei o hârtie și notezi ce simți, ce te-a supărat sau ce te-a bucurat. În câteva rânduri, poți elibera tensiunea acumulată și poți descoperi ce gânduri ți-au îngreunat ziua. Acest obicei simplu te ajută să vezi mai clar ce se întâmplă în mintea ta și să înțelegi că multe probleme nu sunt atât de mari pe cât păreau inițial. Alt ritual folosit de mulți oameni este recunoștința. Îți alegi 3 lucruri mici pentru care să fii mulțumitor zilnic. Poate este vorba de o masă caldă, de un zâmbet primit, de o seară liniștită sau de sprijinul unui prieten. Când aduci în mintea ta aceste lucruri, începi să vezi viața altfel. Nu mai privești doar lipsurile, ci și ceea ce ai deja. Recunoștința schimbă energia zilei și te conectează cu binele din jurul tău. Ritualurile nu trebuie să dureze mult. Câteva minute pe zi pot face diferența între o minte agitată și una liniștită. Important este să nu te grăbești, să fii sincer cu tine, să nu te judeci dacă uneori uiți să le faci. Nu e nimic greșit dacă ai zile în care nu reușești. Contează să revii și să continui. Fiecare repetare ajută sufletul să se obișnuiască cu pacea. Unele persoane introduc ritualul mersului sau al mișcării ușoare. Poți face câțiva pași în fiecare pauză, poți întinde spatele sau poți deschide o fereastră și inspira aer curat. Chiar și aceste mișcări simple pot ajuta mintea să se elibereze de griji pentru puțin timp. Un alt ritual stoic este să stai câteva momente în liniște și să reflectezi la ziua care a trecut. Să te întrebi cu blândețe ce am făcut bine astăzi și la ce pot lucra mai mult mâine, nu pentru a te certa, ci pentru a observa cu adevărat progresul. De fiecare dată când vezi părțile reușite, crești încrederea în tine. Când alegi să practici aceste ritualuri, observi că și reacțiile tale la stres devin mai blânde, nu mai sari la ceartă, nu mai răspunzi cu teamă sau mânie. Înveți să respiri adânc, să aștepți puțin, apoi să spui sau să faci ceea ce este mai potrivit. Mintea nu se mai lasă dusă atât de ușor de tumultul emoțiilor. Nu toate ritualurile trebuie făcute în același moment sau la aceeași oră. Unii oameni preferă dimineața, pentru că simt că atunci își pot stabili tonul întregii zile. Alții aleg seara, pentru că atunci înfloresc gândurile liniștite. Cei mai ocupați pot alege doar câteva minute pe zi atunci când prind un răgaz. Dincolo de ritualurile simple, există unele care țin de relațiile cu oamenii. Zilnic, poți alege să asculți cu atenție pe cineva drag. Poți să spui un gând bun, să mulțumești sau să ierți. Chiar și aceste gesturi devin ritualuri care, în timp, îți schimbă modul de a trăi printre oameni. Un alt lucru important legat de ritualuri este sinceritatea față de sine. Să nu te minți, să recunoști când ceva te doare, când simți teamă sau nemulțumire. Acesta este un ritual al inimii și al minții.
Sinceritatea te ajută să nu mai porți măști, să nu te ascunzi, să nu pui presiune pe tine să fii perfect. Fiecare emoție, fie ea bună sau rea, are rostul ei. Ritualul sincerității te ajută să accepti tot ce simți fără judecată. O zi plină de griji poate fi făcută mai ușoară cu ajutorul acestor mici ritualuri. Ele nu-ți rezolvă toate problemele, dar te ajută să vezi că ai mai multă putere decât ai crezut. Când mintea se simte liniștită măcar câteva clipe, reușești să vezi și soluțiile mai clar. Cei din jur pot observa că ești mai calm, mai atent, mai răbdător. Poate chiar îi inspiri și pe alții să adopte aceste obiceiuri. Nu trebuie să spui nimănui ce faci dacă nu dorești. E suficient să practici pentru binele tău. În timp, poate vei povesti și altora ce ți-a adus liniște. Este important să știi că nu există greșeală în practicarea ritualurilor stoice. Fiecare om își găsește propriul drum. Uneori vei avea o săptămână bună, alteori vei simți că nu poți continua. Este firesc. Ceea ce contează este să nu renunți la tine. Poți adăuga în fiecare săptămână un ritual nou. Poate azi înveți să mulțumești pentru ce ai, mâine înveți să-ți notezi gândurile, iar peste câteva zile decizi să ajuți pe cineva fără să aștepți nimic în schimb. Fiecare ritual construit aduce mai multă ordine în gânduri, în emoții și în relațiile cu cei din jur. În practică, ritualurile devin puseul tău de energie bună. Oricât de mică este schimbarea, ea contează. Cu timpul, nu vei mai simți că trebuie să depui efort, pentru că aceste gesturi devin naturale. Devii omul care găsește liniște în mijlocul unei zile agitate. Fiecare clipă de recunoștință, fiecare răgaz pentru a respira, fiecare notiță scrisă cu sinceritate adună în tine puterea de care ai nevoie pentru a depăși perioadele grele. Vei vedea că nu ești la voia întâmplării, ci ești cel care poate decide cum să trăiască fiecare zi. Aceste ritualuri simple, pe care le alegi și le repeți, sunt adevărate instrumente pentru o viață mai împăcată. Pe măsură ce le practici, descoperi și alte moduri firești de a adăuga bucurie și liniște fiecărei zile. Recunoștința este una dintre cele mai simple și eficiente modalități de a aduce lumină în fiecare zi, indiferent cât de multe griji ai avea sau cât de ocupată ar fi viața ta. Atunci când începi să practici ritualuri mici, când te oprești pentru câteva clipe și privești cu atenție tot ce ai în jur, descoperi că recunoștința are puterea de a schimba întregul mod în care vezi viața. Nu este nevoie de lucruri mari sau de evenimente speciale ca să simți recunoștință. De fapt, această stare bună vine cel mai des din lucrurile simple, mici și obișnuite. Este ușor să uiți ce ai deja, când ești prins între probleme zilnice, facturi, treburi și discuții. Fiecare om uită uneori să spună mulțumesc vieții sau celor din jur. Poate crezi că nu ai destul sau că nu ai motive să fii recunoscător atunci când te apasă grija zilei de mâine. Dar dacă acorzi un minut să te uiți la ceea ce te înconjoară, vei descoperi mereu cel puțin un motiv de recunoștință. Când faci din recunoștință un obicei, mintea ta se obișnuiește să caute binele. Începi să vezi fiecare lucru bun, oricât de mic ar fi. Poate ești recunoscător pentru o cană cu apă, pentru un acoperiș deasupra capului, pentru mâncarea de pe masă sau pentru zâmbetul unui vecin. Nu contează cât de mare sau mic este motivul, contează că ți-ai găsit un moment să fii conștient de el. Oamenii care trăiesc cu recunoștință observă bucurii pe care înainte le ignorau. Poate ai picioare sănătoase și poți să mergi. Poate ai ochi cu care vezi copacii, cerul, familia. Poate cineva drag ți-a spus o vorbă frumoasă. Chiar și liniștea serii sau o adiere plăcută de vânt devin motive de recunoștință atunci când exersezi să vezi viața prin această stare. Pentru a face recunoștința un obicei, ajută să începi dimineața sau seara cu 3 lucruri simple pentru care poți mulțumi. Nu trebuie să le scrii dacă nu dorești, dar le poți spune cu voce tare sau în gând. Acest moment scurt îți mută atenția de la ce nu ai la tot ce ai deja. Cu timpul,
vei descoperi că mintea începe să caute automat motive de mulțumire în fiecare zi. Unii oameni aleg să țină un jurnal de recunoștință. În fiecare seară, notează motivele pentru care simt recunoștință în ziua care a trecut. Poate fi vorba de lucruri foarte mici: soarele care a ieșit dintre nori, faptul că ai reușit să termini o sarcină, că ai stat lângă cineva drag sau că ai găsit liniște în câteva minute de pauză. Când deschizi apoi jurnalul și citești, vezi că fiecare zi a avut ceva bun. Chiar și zilele grele au avut măcar o rază de lumină. Nu este nevoie să găsești motive ieșite din comun pentru a simți recunoștință. Poate ai avut ce să mănânci azi, poate ai auzit glasul unui copil râzând, poate ai reușit să mergi la o plimbare, iar afară a fost răcoare și plăcut. Aceste mici clipe, puse una peste alta, fac inima mai ușoară și sufletul mai blând. Recunoștința nu doar că îți schimbă gândirea, dar te ajută și să fii mai atent la ceilalți. Devii conștient de oamenii care te ajută, de gesturi frumoase sau de sprijinul primit de la familie și prieteni. Poți alege să le mulțumești direct. Cu un cuvânt simplu sau cu o privire bună, poți schimba o zi întreagă pentru cineva. Gesturile mici de recunoștință fac prietenii mai puternice și apropie oamenii unii de alții. Când exersezi acest obicei, începi să vezi că ai deja multe lucruri pentru care să fii mulțumit, chiar dacă viața nu este ușoară. E posibil ca problemele să nu dispară, dar nu te vei mai simți la fel de apăsat de ele. Recunoștința aduce împăcare cu viața și cu ceea ce ai. Există zile când pare greu să găsești motive de recunoștință, mai ales când ești supărat sau obosit. Nici atunci nu trebuie să te oprești. Poți căuta cele mai mici motive. Poate azi nu te-a durut capul, poate a plouat și ai simțit aerul curat, poate ai citit o pagină frumoasă dintr-o carte. Fiecare motiv, oricât de mic, are valoare. Cu răbdare vei descoperi că chiar și zilele triste au ceva pentru care să spui mulțumesc. În stoicism, recunoștința este văzută ca o virtute. Stoicii spuneau că omul mulțumit este cel care și-a găsit drumul cel bun. Pentru ei, să fii recunoscător nu însemna să negi problemele sau să nu vezi ce nu merge bine, ci să recunoști în același timp tot binele pe care îl trăiești zilnic. Când practici acest lucru, invidia, nemulțumirea și regretul scad. În locul lor apare mulțumirea și o stare interioară de liniște. Dacă ai copii sau stai aproape de oameni tineri, îi poți învăța să fie recunoscători. Spune-le zilnic pentru ce ai tu recunoștință. Întreabă-i ce lucruri bune au văzut peste zi. Acest obicei le face mintea mai sănătoasă, îi învață să caute partea bună din orice moment și îi ajută să fie mai fericiți când devin adulți. Poți duce recunoștința și în spațiul de muncă sau în activitățile cu cei din jur. La serviciu spune mulțumesc de câte ori cineva te ajută sau când vezi un efort. În familie arată că apreciezi timpul petrecut împreună. Chiar și când faci o greșeală, mulțumește pentru lecția primită și pentru șansa de a încerca din nou. Fiecare om care practică recunoștința schimbă încet atmosfera din jur. Când mintea învață să se oprească și să observe binele, începe să-și piardă obișnuința de a critica și de a se plânge mereu. Vei observa că nu mai invidiezi ce au alții, că nu te compari la fel de des și că nu mai vezi viața atât de apăsătoare. Recunoștința nu te împiedică să vrei să crești sau să ai scopuri, dar te ajută să nu transformi dorințele în surse de suferință. În viața de zi cu zi, recunoștința te face să prețuiești timpul, sănătatea, familia, prietenii. Chiar și când ai foarte puțin, când ajungi la capătul puterilor, dacă găsești măcar un lucru pentru care să mulțumești, mintea ta va renaște încet. Nu există o formulă complicată pentru acest lucru, doar dorința de a fi atent. Unii oameni inventează propriile lor ritualuri de recunoștință. Unii aleg să spună mulțumesc înainte de masă, alții aleg să scrie o scrisoare cuiva drag,
iar alții să ajute pe cineva fără să aștepte răsplată. Fiecare gest de recunoștință întărește sufletul și aduce echilibru între ceea ce vrei și ceea ce ai deja. Poți să faci din recunoștință un joc cu familia. La sfârșitul zilei, fiecare spune cu voce tare pentru ce e mulțumit. Chiar și copiii mici învață astfel să vadă partea frumoasă din orice zi. Acest lucru poate aduce mai multă apropiere în familie, mai multă înțelegere și mai puține certuri. Dacă ești singur, poți transforma recunoștința într-un dialog cu tine. Scrie pe hârtie sau spune în gând ce ai avut bun azi. Uneori, chiar faptul că ai trecut peste zi și că ai reușit să mergi mai departe e un motiv de mulțumire. Nu te judeca pentru cât ai sau pentru cât nu ai reușit. Învăță să apreciezi fiecare pas, oricât de mic. Recunoștința schimbă și relația cu corpul. Multe persoane sunt nemulțumite de cum arată sau de cât de repede obosesc. În loc să te uiți la defecte, alege să mulțumești pentru ce poți face cu trupul tău, fie și cele mai mici lucruri. Mulțumește pentru sănătatea care există, pentru respirație, pentru mișcare, pentru simțurile tale. Viața nu e întotdeauna dreaptă și nu ai mereu parte de ce îți dorești. Dar cu recunoștință, acceptarea vine mai ușor. Inima se împacă cu trecutul, își ia putere din amintiri frumoase și vede cu speranță viitorul. De fiecare dată când alegi să mulțumești, înveți să privești mai blând lumea și pe tine însuți. Unii stoici spuneau că trebuie să fii recunoscător chiar și pentru probleme. Orice încercare aduce o lecție, orice obstacol te poate face mai puternic. Dacă te gândești la o greșeală ca la o ocazie de învățare, aduci recunoștință și în momente dificile. Nu e ușor, dar cu timpul, acest mod de gândire se dezvoltă și te ajută să nu mai judeci viața doar prin ce e greu sau nedrept. Nu trebuie să treacă o săptămână, o lună sau un an ca să vezi schimbarea. O poți observa după câteva zile de practică, pentru că te simți mai calm, mai puțin stresat, mai prezent. Vei vedea și la ceilalți din jur că devin mai deschiși, că zâmbesc mai des sau că vin spre tine cu mai multă bunătate. Recunoștința este una dintre cele mai simple căi spre echilibru sufletesc. Nu trebuie să aștepți momentul perfect, nici să ai ceva special pentru a începe. Ajunge să vrei să observi și să mulțumești sincer. În fiecare zi poți descoperi ceva nou pentru care să fii recunoscător. Astfel, fiecare zi devine mai bogată. Dacă ai uitat să practici recunoștința o perioadă, poți relua obiceiul oricând. Nu există greșeli sau limite. Poți porni din nou de unde ai rămas. Nimic nu se pierde. Tot ce contează e intenția sinceră de a vedea frumosul din viață. Practicarea recunoștinței nu presupune să te mulțumești cu mai puțin sau să renunți la dorințe, ci să înveți să echilibrezi dorințele cu bucuria pentru ce ai deja. Ești liber să ai vise noi, să crești, să progresezi. Dar fă totul pornind de la mulțumire, nu din nemulțumire sau invidie. În fiecare zi, când aprinzi lumina sau când deschizi fereastra, când saluți pe cineva sau când îți bei ceaiul, poți găsi un moment de recunoștință. Nu este greu și nici nu durează mult. Poate fi primul pas către o viață mai senină. Adevărata recunoștință se simte în inimă și nu are legătură cu averea, cu statutul, cu premiile sau cu laudele. Ea se naște acolo unde omul vede clar ce are și prețuiește. Astfel, viața devine mai ușoară, chiar dacă problemele continuă să apară. Cu fiecare zi în care exersezi recunoștința, sufletul tău devine mai puternic. Devii mai bun cu tine și cu cei din jur. Începi să vezi motive de zâmbet acolo unde altă dată vedeai doar griji. Întregul mod de a trăi se schimbă, încet și sigur, odată cu fiecare mulțumesc, spus din inimă. Când recunoștința devine parte din viața ta, poți descoperi și alte țeluri și obiceiuri care te ajută să fii mai echilibrat sufletește. Din această stare bună pleacă dorința de autocontrol, dorința de a fi mai liniștit
și de a gestiona mai bine emoțiile și reacțiile tale, oricât de dificile ar fi situațiile. Astfel, fiecare mic pas de recunoștință ajută să crești ca om și să pășești cu încredere în toate celelalte momente ale vieții. Când trăiești cu recunoștință în fiecare zi, ajungi să îți dorești să fii mai blând și cu reacțiile tale. Vrei să te înțelegi mai bine și să nu mai lași emoțiile puternice să pună stăpânire pe tine. Oricine are momente când pierde răbdarea, când se supără sau când răspunde fără să gândească prea mult. Totuși, există o cale să devii mai stăpân pe ceea ce simți și pe ce faci. Aceasta este arta autocontrolului. Autocontrolul nu înseamnă să ignori emoțiile sau să le ascunzi sub covor. Înseamnă să le observi, să le accepți și să alegi ce faci mai departe. Este un obicei care se construiește cu răbdare și practică, nu peste noapte. Mulți oameni cred că nu se pot schimba, dar oricine poate începe să exerseze autocontrolul, ca pe orice altă abilitate. Când simți o emoție puternică, primul pas este să încerci să nu reacționezi imediat. Poți respira puțin mai adânc, poți să te oprești câteva secunde înainte să vorbești sau să faci ceva. Dacă cineva te supără, dacă primești o veste neplăcută sau dacă simți furie, roagă-te sau doar numără în gând până la 10. Acesta este unul dintre cele mai simple și eficiente ritualuri stoice pentru autocontrol. Nu trebuie să te simți vinovat dacă uneori nu reușești să îți păstrezi calmul. Important este să observi când se întâmplă asta. Poți reflecta seara, în liniște, la ce emoții ai trăit în ziua respectivă. Întreabă-te, când m-am supărat? Ce m-a făcut să reacționez astfel? Am avut alternativă să răspund altfel? Pot încerca altceva mâine? Acest dialog cu tine însuți ajută la învățarea autocontrolului treptat. Uneori, autocontrolul începe cu lucruri mici. De exemplu, când ai impulsul să comentezi sau să întrerupi pe cineva, poți alege să asculți până la capăt. Dacă ai tendința să ridici vocea, încearcă să vorbești mai încet. Poți decide să nu trimiți un mesaj atunci când ești nervos, ci să-l scrii, să-l recitești și abia apoi să-l trimiți. Fiecare pas mic contează. În momentele dificile, mintea noastră reacționează de multe ori automat. De aceea, autocontrolul se exersează zi de zi, nu doar atunci când ne enervăm foarte tare. Cu timpul, vei observa că devine din ce în ce mai ușor să îți păstrezi calmul. Oamenii care exersează autocontrolul simt că nu mai sunt prinși de valul emoțiilor, ci că plutesc deasupra lor și pot alege ce să facă. Stoicii vorbeau despre importanța răgazului, oricât de mare este furia, supărarea, frica sau tristețea. Dacă îți faci timp să respiri și să nu reacționezi imediat, vei vedea că intensitatea emoției scade. Poți amâna reacția, poți alege să vorbești mai târziu sau să revii asupra subiectului a doua zi. Acest mod de a trăi nu înseamnă că devii rece sau indiferent, ci că alegi să nu fii sclavul emoțiilor. Un lucru important este să nu te minți pe tine. Dacă simți furie, recunoaște-o. Dacă ești trist, nu ascunde. Dar nu te identifica pe tine cu aceste emoții. Spune, acum simt furie, dar eu nu sunt doar furie. Observă ce se întâmplă în corpul tău, cum bate inima, cum respiri, ce gânduri trec prin minte. Acest act simplu de observare ajută să te distanțezi ușor de emoție și să nu te lași dus de ea. Poți încerca să îți imaginezi că emoțiile sunt ca oaspeți care vin și pleacă. Ele stau la tine pentru puțin timp și apoi se duc. Cu cât te agăți mai puțin de ele, cu atât pleacă mai repede. Autocontrolul nu înseamnă să devii insensibil. Din contră, înseamnă să fii prieten cu tine, să înțelegi ce simți și să alegi conștient ce vrei să faci mai departe. Sunt situații când este nevoie să pleci de lângă un conflict, să iei o pauză sau să schimbi subiectul. Poți ieși la aer, poți bea apă rece sau poți asculta muzică. Fiecare om are metodele lui de a se liniști. Ceea ce este important este să nu lași supărarea sau frica să îți conducă acțiunile.
Uneori, autocontrolul se observă în modul în care tratezi ceilalți oameni. În loc să răspunzi la rău cu rău, poți alege să răspunzi cu bunătate sau să nu răspunzi deloc. Poți decide să nu intri în discuții inutile sau să nu transformi orice nedreptate într-un conflict. Acest lucru aduce multă liniște în viață. Mintea are nevoie de exercițiu constant. Poți începe fiecare zi cu o scurtă promisiune: astăzi voi fi atent la reacțiile mele. Sau astăzi voi încerca să mă opresc și să respir înainte să reacționez. Și dacă nu reușești în fiecare zi, nu te certa. Orice pas, oricât de mic, aduce îmbunătățire. Există multe ritualuri simple care ajută să dobândești autocontrol. Poți nota ce simți, poți vorbi cu cineva de încredere, poți să ieși la plimbare sau poți face câteva exerciții de respirație. Nu trebuie să dedici mult timp pentru aceste practici. Câteva minute pe zi pot face o diferență imensă. Unele persoane folosesc și rugăciunea sau meditația pentru a simți pace înăuntru. A sta în liniște, a privi natura sau a asculta sunetele din jur te pot ajuta să te reconectezi cu prezentul și să nu te pierzi în valul emoțiilor. Fiecare metodă care aduce calm este bună. O altă strategie este să anticipezi și să te pregătești pentru situații care îți aduc de obicei supărare sau frică. Dacă știi că urmează o întâlnire dificilă sau o discuție grea, fă-ți timp înainte să te gândești la răspunsuri calme și la cum vrei să te comporți. Amintește-ți că nu poți controla reacțiile celorlalți, ci doar pe ale tale. Autocontrolul nu este doar pentru momentele mari, ci și pentru cele mici. De exemplu, atunci când vine vorba de a mânca ceva nesănătos sau de a spune o vorbă nepotrivită, poți alege să aștepți câteva secunde. Aceste mici decizii devin obiceiuri sănătoase. Dacă înveți să îți stăpânești reacțiile atunci când simți furie, vei vedea că discuțiile devin mai ușoare. Poți asculta mai mult, poți înțelege cealaltă persoană, poți găsi soluții împreună. Când ești calm, îi ajuți și pe ceilalți să fie mai calmi. Astfel, toată atmosfera din jur devine mai bună. Autocontrolul emoțional nu îți ia bucuria de a trăi. Din contră, te lasă să simți viața mai plin, fără să fii doborât de fiecare situație dificilă. Vei putea savura și bucuriile și tristețile, fără să le lași să te conducă mereu. În fiecare zi apar situații neprevăzute. Nu putem ști niciodată ce ne aduce ziua de mâine. Dar dacă știm că putem răspunde cu calm, viața nu mai pare atât de grea. Chiar dacă primești o veste rea, chiar dacă cineva încearcă să te enerveze, tu ai puterea de a alege cum reacționezi. Aceasta este o libertate foarte valoroasă. Stoicii spuneau că autocontrolul este cheia spre o viață liniștită. Dacă nu te lași lua de furtunile emoțiilor, poți construi ceva bun în fiecare zi. Poți să crești la locul de muncă, poți să ai relații mai bune, poți să fii mai mulțumit de tine. Este bine să îți dai voie să greșești. Nimeni nu reușește mereu să fie calm. Important nu este să fii perfect, ci să continui să înveți din fiecare experiență. La finalul zilei, dacă reflectezi și vezi că ai încercat să fii mai stăpân pe tine, deja ai făcut un pas mare. Autocontrolul înseamnă și să nu reacționezi la orice provocare. Dacă cineva te supără, poți alege să nu răspunzi imediat. Dacă simți că vrei să strigi, respiră adânc și spune-ți că vei vorbi când te liniștești. A alege momentul potrivit pentru acțiune este o dovadă de înțelepciune. Poți face din autocontrol un ritual zilnic. Poți începe ziua cu o scurtă meditație. Poți repeta în gând o frază care te liniștește. Poți încheia seara reflectând la felul în care te-ai comportat. Câteva minute pe zi schimbă felul în care vezi lumea. Nu este nevoie de mult ca să începi. Poți alege un moment din zi când ești de obicei agitat și să practici atunci autocontrolul. Poate dimineața în trafic, poate la cumpărături, poate când vrei să te cerți cu cineva. Alege să fii conștient și să răspunzi, nu să reacționezi automat. În timp, aceste ritualuri devin naturale.
Oamenii te vor vedea mai calm, mai echilibrat. Chiar și tu vei simți că ai mai multă energie pentru lucrurile care contează cu adevărat. Oboseala și frustrarea scad când alegi să nu te mai consumi pentru orice. Adevărata putere nu vine din forță sau din faptul că nu mai simți emoții, ci din a-ți cunoaște sentimentele și a alege să le gestionezi cu inima și cu mintea. Oricât de greu ar fi începutul, fiecare pas te duce mai aproape de liniște și împăcare. Când știi să-ți temperezi reacțiile, descoperi și puterea reflecției. Înveți să te întrebi de ce ai simțit ceea ce ai simțit, ce ai putea schimba și cum poți face față mai bine data viitoare. Practicând autocontrolul, sufletul tău se deschide către alte ritualuri simple care ajută la claritate și echilibru interior, iar fiecare lecție învățată în fiecare zi face ca drumul să devină mai senin. Când înveți să îți stăpânești reacțiile și emoțiile, începi să vezi cu mai multă claritate tot ce se întâmplă în tine. Apar întrebări noi. De ce simt ce simt? Ce anume a declanșat supărarea, frica sau tristețea mea? Reflecția este un pas firesc după autocontrol. Este acel moment în care te oprești, în liniște, și te întrebi cu sinceritate ce se află în sufletul tău și în mintea ta. Reflecția nu înseamnă să-ți critici greșelile sau să te judeci. Înseamnă să acorzi timp să înțelegi emoțiile și gândurile tale, fără să le respingi sau să le ascunzi. Oricine poate să reflecteze, chiar dacă nu a făcut asta niciodată până acum. Este simplu și nu ai nevoie de pregătire specială. Trebuie doar să vrei să te cunoști mai bine. Poți începe reflecția în orice moment al zilei. Mulți oameni aleg să facă acest lucru seara, când totul se liniștește. Poate te așezi într-un colț liniștit din casă, poate stai pe pat înainte să adormi, sau poate privești pe fereastră către cer. Timp de câteva minute gândește-te la ziua care a trecut. Întreabă-te, ce m-a bucurat astăzi? Ce m-a întristat? Ce m-a făcut să mă enervez? Am avut un moment de frică? Ce am simțit cu adevărat în acele momente? Este important să fii sincer și blând cu tine. Nu încerca să alungi gândurile rele și nici să forțezi să simți doar binele. Toate emoțiile fac parte din viață. Uneori te vei mira de cât de multe lucruri ai trăit într-o zi, fără să fii conștient. Poate ai trecut peste supărări mici, poate ai lăsat să treacă pe lângă tine vorbe urâte, poate ai zâmbit cuiva sau ai ajutat fără să ceri ceva în schimb. Toate acestea sunt materiale pentru reflexie. Unii oameni aleg să își noteze aceste gânduri pe hârtie. Nu este nevoie să scrii mult. 2 sau 3 fraze pot fi de ajuns. Poți scrie, azi am fost trist pentru că cineva mi-a spus ceva rău. Sau, azi m-am enervat pentru că am pierdut timpul. Sau poate, azi am fost fericit pentru că am reușit să ajut pe cineva. În timp, vei descoperi că acest obicei te ajută să vezi ce se repetă în viața ta. Descoperi ce te rănește cel mai des, ce te ajută să fii liniștit și ce cauzează agitația sau bucuria. Reflecția nu este o activitate despre trecut sau viitor, ci despre a înțelege ce simți chiar acum. Nu are rost să te învinovățești pentru ce s-a petrecut ieri sau să te temi de ce urmează. Tot ce contează este să te asculți sincer și să vezi ce poți învăța despre tine. Uneori, doar faptul că recunoști o emoție te ajută să o accepți și să-i dai voie să treacă fără să te rănească prea tare. În timpul reflecției, poți descoperi că multe griji nu sunt atât de grave pe cât păreau. Poate realizezi că te-ai supărat pentru ceva mic. Poate descoperi că ai fost mândru de un gest bun pe care altădată nu l-ai fi observat. Poți înțelege de ce anumite situații te supără mereu sau de ce aceleași vorbe te ating mai mult decât ar trebui. Reflecția te ajută să recunoști tipare. Este ușor să repeți aceleași greșeli dacă nu știi ce le cauzează. Când reflectezi seară de seară sau măcar de câteva ori pe săptămână, începi să vezi ce anume te face să reacționezi impulsiv, ce te întristează sau ce te liniștește cu adevărat.
Este un proces liniștit și nu are nevoie de mai mult de 5 sau 10 minute. Dacă vrei, poți adăuga un moment de recunoștință la reflexia ta. După ce ai notat sau ai analizat ce te-a supărat, caută și un motiv pentru care ești mulțumit de ziua ta. Poate ai făcut o alegere bună, poate ai fost răbdător, poate ai reușit să nu ridici vocea. Orice mic progres este valoros. Reflexia poate fi și o conversație cu tine. Nu este nevoie să vorbești tare, dar poți întreba: de ce m-a afectat acel comentariu? De ce răspund mereu la fel într-o anumită situație? Pot încerca mâine să fac altceva? Aceste întrebări simple deschid calea către schimbare și te ajută să nu rămâi blocat în aceleași reacții. Unii oameni aleg să reflecteze împreună cu alții. Poți povesti unui prieten de încredere ce ai simțit peste zi. Poți asculta și tu cu atenție poveștile celor dragi, fără a judeca. Acest dialog sincer face ca reflexia să devină mai ușoară și aduce o legătură mai profundă între oameni. Reflexia te ajută să înțelegi și sursa fricilor tale. Poate ai teamă de eșec sau de respingere, poate te temi că nu ești destul de bun sau că vei pierde ceva drag. Când pui pe hârtie sau spui cu voce tare ce te sperie, acele frici par mai mici. Poți apoi să le privești cu calm și să decizi ce e de făcut atunci când ele revin. Un alt beneficiu al acestei practici este că te ajută să te ierți pentru greșeli. Toți greșim, toți avem zile în care spunem sau facem lucruri de care nu suntem mândri. Reflexia te ajută să vadă că greșeala nu ești tu, ci doar un pas în învățare. Poți spune: azi am făcut o greșeală, dar o recunosc și pot învăța din ea. Data viitoare voi încerca altceva. În timp, o reflexie sinceră îți aduce mai multă claritate și liniște. Vei vedea că nu te mai lași influențat de primul impuls, că ai răbdare cu tine când ceva nu merge cum vrei și că poți să vezi mai limpede situațiile care altădată te copleșeau. Reflexia îți arată ce contează cu adevărat pentru tine. Poate descoperi că anumite lucruri care înainte păreau esențiale nu mai au aceeași putere asupra ta. Poate îți dai seama că bucuria vine din gesturi mărunte, din momente de liniște sau din recunoștință față de cei dragi. Poate observi că ai crescut, chiar dacă nu ai făcut pași uriași. Un obicei care ajută mult este să-ți acorzi timp să stai câteva minute cu ochii închiși și să îți lași gândurile să vină fără să le oprești. Nu încerca să controlezi totul. Lasă mintea să se elibereze. După câteva minute, întreabă-te ce gând a apărut cel mai des, ce emoție a fost mai puternică, ce ai vrea să schimbi. Aceasta te ajută să nu te mai temi de propriile sentimente. Cei care practică reflexia devin mai echilibrați. Nu se lasă conduși de fiecare emoție și nu reacționează mereu la primul impuls. Începi să ai o relație mai bună cu tine, să fii mai răbdător și să ai mai multă înțelegere pentru greșelile celorlalți. Vezi că fiecare om trece prin stări asemănătoare, chiar dacă nu spune tot timpul. Reflexia ajută și la gestionarea conflictelor. Când analizezi cu calm ce s-a întâmplat, realizezi că uneori nu merită să porți discuții lungi sau să insiști pe supărări vechi. Descoperi ce poți lăsa deoparte și ce merită cu adevărat atenția și energia ta. Pentru mulți oameni, reflexia a devenit un sprijin neprețuit. Îi ajută să nu repete aceleași greșeli, să observe ce îi rănește și să caute mai des partea bună din fiecare zi. Cu cât o practici mai des, cu atât devine mai ușor să vezi clar tot ce se petrece în sufletul tău. Reflexia poate să îți arate și obiceiurile care nu te ajută. Poate observi că te plângi prea mult, că vorbești urât cu tine sau că judeci repede pe ceilalți. Când vezi aceste lucruri clar, poți începe să le schimbi pas cu pas, fără să te grăbești sau să te vinzi. Poți folosi și întrebări simple ca să faci reflexia parte din ziua ta. De exemplu, ce am făcut astăzi și mi-a plăcut? Ce nu mi-a plăcut? Ce aș vrea să schimb mâine? Cine m-a ajutat? Cui am făcut bine? Cu cine aș vrea să vorbesc mâine? Fiecare răspuns îți dă claritate și te ajută să vezi viața cu mai multă înțelegere. Când aduni reflexia cu recunoștința și cu autocontrolul,
Începi să observi că mintea ta este din ce în ce mai liniștită. Devii un om mai conștient de ceea ce simte, de ceea ce gândește și de ceea ce spune. Poți alege mai des liniștea în locul supărării, poți să ierți mai ușor și poți vedea cu mai multă speranță viitorul. Reflecția nu este o datorie, nu este o obligație, este un dar pe care ți-l faci ție. Este modul prin care îți arăți respect, grijă și iubire față de propria persoană. Nu este niciodată prea târziu să începi. Poți avea 17 ani sau 70 de ani, poți începe azi sau oricând te simți pregătit. Important este să vrei să te cunoști mai bine. La început poate părea dificil să stai singur cu gândurile tale, mai ales dacă nu ai făcut asta niciodată. Dar cu răbdare și exercițiu devine tot mai ușor. Poți face din reflecție un moment plăcut, un timp doar pentru tine, fără griji și fără presiune. Fiecare zi în care te oprești să reflectezi este o zi câștigată pentru liniștea ta sufletească. Prin reflecție, afli și cum să accepți mai ușor ceea ce nu poți schimba. Vezi clar ce ține de tine și ce nu. Astfel, nu mai consumi energie pe lucruri sau persoane pe care nu ai cum să le schimbi. Te concentrezi pe ceea ce poți face tu, aici și acum, iar asta îți aduce pace și putere. Această practică te ajută să devii mai prezent. Nu te mai pierzi în trecut sau în griji despre viitor. Trăiești fiecare zi cu atenție, îți observi emoțiile și îți alegi cu grijă reacțiile. Ești mai atent la ceea ce simți, la ce gândești și la ce faci. Aceasta este o eliberare mare pentru minte și pentru inimă. Reflecția nu rezolvă toate problemele dintr-o dată, dar cu fiecare zi în care îți dai voie să te cunoști, devii mai puternic, mai calm și mai pregătit pentru orice ar veni. Fiecare întrebare sinceră pe care ți-o pui este o cale spre echilibru. Odată ce reflecția devine o parte firească din viața ta, vei observa că poți face cu mai multă ușurință și alte schimbări. Vei vedea că nu totul depinde de voința ta, dar poți accepta acest lucru fără supărare. Trăiești cu mai multă liniște ce nu poți schimba și te concentrezi mai mult pe ceea ce depinde de tine. Acest drum duce spre o acceptare calmă și sinceră a vieții, cu tot ce aduce ea, și îți pregătește mintea și sufletul pentru orice urmează. Acceptarea a ceea ce nu poate fi schimbat devine următorul pas natural și aduce o liniște adâncă, construită pe o înțelegere clară a propriei tale persoane și a lumii din jur. Când ajungi să cunoști mai bine emoțiile tale și vezi clar ce poți schimba și ce nu, devine firesc să te întrebi cum poți trăi cu lucrurile pe care nu le poți controla. Fiecare om se confruntă la un moment dat cu situații pe care le-ar vrea altfel, dar nu depinde de el să le schimbe. Aceasta este una dintre cele mai mari provocări ale vieții, să accepți ceea ce nu poate fi schimbat, fără să te superi, fără să te judeci și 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 fără să te judeci
și fără să te judeci, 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 și fără să porți mereu o povară în suflet. Acceptarea nu înseamnă să fii de acord cu orice sau să renunți la visele tale. Nu înseamnă să nu îți mai pese sau să devii indiferent. Înseamnă doar să recunoști, cu calm și sinceritate, că sunt lucruri în viață care nu țin de voința ta sau de efortul tău. Poate fi vorba despre deciziile altora, despre trecut, despre o boală, despre pierderea cuiva drag, despre un accident sau despre schimbarea vremii. Sunt momente când oricât te-ai strădui sau oricât ai vrea să faci ceva, nu există soluție la îndemână. Este ușor să te frustrezi când ai sentimentul că nu poți schimba o situație. Poate simți supărare, poate vine tristețe sau teamă. Poate că apar învinovățirea sau regretul, dar viața fiecărui om este plină de astfel de momente. Important este să îți dai voie să simți toate aceste lucruri și apoi să înveți, să lași, să treacă ceea ce nu depinde de tine. O tehnică simplă pe care o poți folosi în fiecare zi este să împarți lucrurile în două categorii. În prima categorie pui ceea ce poți schimba, felul în care vorbești, felul în care reacționezi, obiceiurile tale, deciziile zilnice, tonul vocii, timpul petrecut cu cei dragi, efortul pe care îl depui la muncă, modul în care ai grijă de corp și suflet. În a doua categorie pui ceea ce nu poți schimba, trecutul, bolile moștenite, moartea unei persoane, reacțiile altora, alegerea vremii sau deciziile luate deja de alții. Când ai înțeles ce nu poate fi schimbat, începe procesul de acceptare. Poți spune în gând sau pe hârtie, nu pot schimba acest lucru, dar pot alege cum reacționez la el. Dacă cineva drag pleacă din viața ta, poți plânge, poți simți dor și apoi poți alege să păstrezi amintirile frumoase. Dacă cineva te-a rănit, poți accepta că nu poți controla comportamentul lui, dar poți avea grijă să nu răspunzi cu aceeași răutate. Dacă treci prin boală, poți să lupți cât poți și apoi să accepți că există lucruri peste puterea ta. Stoicii credeau că cea mai mare pace vine atunci când omul trăiește împăcat cu limitele condiției sale. Ei nu fugeau de suferință, nu se ascundeau de durere sau tristețe. Spuneau doar că, de la un punct, trebuie să lași viața să curgă așa cum este, să faci tot ce depinde de tine, iar când nu mai poți, să accepți. Acceptarea are și un efect practic foarte important. Nu îți mai consumi energia pe ce nu poate fi schimbat. În loc să repeți la nesfârșit ce s-a întâmplat sau pe cine dai vina, alegi să investești resursele tale emoționale în ce poți schimba cu adevărat.
Îți acorzi astfel mai mult timp pentru familie, pentru prieteni, pentru proiecte noi, pentru momente de liniște și bucurie. Într-o zi obișnuită, acceptarea poate apărea în cele mai mici situații. Poate cineva întârzie la o întâlnire și tu nu poți face nimic. Poți alege să te enervezi sau poți decide să accepți întârzierea și să folosești timpul altfel. Poate ploaia a stricat un plan și nu ai cum să schimbi vremea. Poți alege să fii trist toată ziua sau poți găsi altceva de făcut. Cu cât exersezi mai mult acceptarea, cu atât sufletul devine mai ușor și mintea mai limpede. Sunt și momente foarte grele când acceptarea nu vine ușor. Poate trebuie să aștepți luni sau ani pentru a-i putea spune minții, e în regulă, nu mai ține de mine. În aceste situații, ajută să vorbești cu cineva în care ai încredere, să scrii despre ce simți sau pur și simplu să îți permiți să fii trist pentru o perioadă. Nu te forța să uiți sau să te vindeci rapid. Dă timp durerii să treacă. Acceptarea nu se obține cu forța, ci cu răbdare și cu multă blândețe pentru tine. Acceptarea nu te face slab. Din contră, este una dintre cele mai mari forme de curaj. Este nevoie de forță ca să recunoști. Am făcut tot ce pot, mai departe nu ține de mine. Poate ai încercat să repari o relație, dar celălalt nu vrea. Poate ai muncit din greu și totuși nu ai avut rezultatul dorit. Poate ai pierdut ceva sau pe cineva și nu poți schimba trecutul. Dacă lași odată povara la o parte, descoperi că te poți bucura din nou de ce ai. Stoicii spuneau că trebuie să trăim în prezent, nu în trecut și nu în viitor. Acceptarea te ajută să fii aici și acum. Când îți petreci zilele regretând ce a fost sau temându-te de ce va fi, nu mai poți trăi cu adevărat. În schimb, dacă accepti situația, devii mai atent la ce se întâmplă acum, la oamenii de lângă tine, la natura din jur, la micile bucurii. Dacă te ajută, poți folosi câteva întrebări ca să exersezi acest obicei. Întreabă-te în fiecare zi: pot schimba acest lucru? Ține de mine? Dacă nu, pot să accept fără să mă învinovățesc? De multe ori, răspunsul la aceste întrebări aduce liniște. Poți începe să lași la o parte ceea ce nu ține de tine, să faci pace cu trecutul și să crești în prezent. Practic, acceptarea poate fi exersată cu pași mici. Poți accepta o zi proastă fără să te critici. Poți accepta că unele dorințe nu s-au împlinit. Poți accepta că oamenii fac greșeli, inclusiv tu. Poți accepta că uneori nu vei fi apreciat, nici înțeles, nici întotdeauna iubit așa cum vrei. Aceasta te ajută să nu mai ceri mereu perfecțiune de la viață ori de la ceilalți. Un lucru care se schimbă odată cu acceptarea este și modul în care înveți din greșeli. Nu mai vezi greșeala ca pe o tragedie, ci ca pe ceva ce se întâmplă tuturor. Îți permiți să fii om. Aceasta aduce pace, pentru că nu te mai temi să încerci ceva nou de frica eșecului. Înveți ce se poate schimba, ce nu, iar restul lași în urmă cu calm. Cei care practică acceptarea devin mai răbdători. Nu se mai grăbesc să schimbe totul în jur. Înțeleg că unele lucruri trebuie lăsate să existe așa cum sunt. Primesc cu liniște și momentele neplăcute, știind că viața merge înainte și că uneori, după o perioadă dificilă, poate veni o bucurie neașteptată. Acceptarea ajută și la relația cu ceilalți oameni. Poți vedea că fiecare are ritmul lui, modul lui de a reacționa, grijile și fricile lui. Acceptând acest lucru, nu mai vrei să schimbi pe toată lumea, ci înveți să respecti drumul fiecăruia. Cu cât accepti mai mult ceea ce nu depinde de tine, cu atât îți rămâne energie să îmbunătățești ceea ce poți schimba. Poți crește răbdarea, poți lucra la încrederea în tine, poți învăța lucruri noi sau poți ajuta pe alții. Este ca atunci când te eliberezi de un sacrificiu inutil și descoperi libertatea de a alege cine vrei să fii. Mulți oameni care încep să practice acceptarea simt o pace interioară diferită de orice au trăit înainte. Pot merge înainte, chiar dacă viața nu arată ca în visele lor. Acceptarea nu șterge complet suferința, dar o face mai suportabilă.
îți redă speranța că există întotdeauna un drum nou pe care îl poți încerca. Este nevoie de răbdare. Sunt situații care cer timp ca să le poți accepta cu adevărat. Nu te grăbi, nu te certa dacă nu reușești azi. Fiecare pas, fiecare gând liniștit, fiecare moment în care lași să fie așa cum este, te apropie de pacea sufletească. Acceptarea crește așa cum crește o plantă, încet și sigur. În fiecare zi poți să exersezi acest obicei. Când ceva nu merge cum vrei, oprește-te și spune-ți în gând, este în regulă. Acum nu pot schimba asta. Ce pot face cu ceea ce am? Întotdeauna există ceva ce ține de tine, chiar dacă e doar felul în care alegi să privești situația. Acceptarea merge mână în mână cu răbdarea. Când accepți că unele lucruri nu se pot schimba, înveți să aștepți, să nu te grăbești, să privești viața cu ochi mai calmi. Crește și înțelegerea față de ceilalți, pentru că vezi că nu doar tu ai limite, ci toți oamenii trec prin încercări asemănătoare. Viața devine mai liniștită pe măsură ce accepți tot ce nu depinde de tine. Învățarea acestei atitudini deschide ușa către răbdare, către o înțelegere mai bună a evenimentelor și către un calm interior care nu mai este ușor distrus de orice problemă sau obstacol. Așa se face loc în suflet pentru alte ritualuri și obiceiuri bune, care te ajută să crești treptat în fiecare zi și să trăiești mai bine cu tine și cu viața așa cum este ea. Când alegi să accepți ceea ce nu poți schimba, începi să simți că în suflet și în mintea ta apare o liniște nouă. Această liniște nu vine peste noapte. Este ca și cum ai deschide un drum pe care mergi încet, în fiecare zi câte puțin. Prin acceptare, înveți să nu mai lași necazurile să te doboare, dar și să vezi mai limpede ce este cu adevărat important pentru tine. Așa începe să se dezvolte răbdarea ta. Înveți să nu mai vrei totul repede, să nu grăbești timpul, să nu ceri ca toate să se întâmple exact cum dorești. Răbdarea este ca un sprijin care te ajută să mergi mai departe, chiar și atunci când totul pare greu. Răbdarea crește atunci când îți dai voie să trăiești fiecare zi exact așa cum este ea. Nu mai aștepți ca viața să fie fără probleme. Înțelegi că e normal ca unele lucruri să se întâmple mai lent. Poate vrei să te vindeci după o supărare, să obții un rezultat bun la muncă sau să vezi o schimbare într-o persoană dragă. Dacă ai răbdare, inima ta nu mai suferă atât de tare când ceva nu se întâmplă la timpul dorit. În schimb, înveți să aștepți, să observi pas cu pas, să apreciezi orice mic progres. Stoicii spuneau că răbdarea este o virtute importantă. Cu răbdare, îți lași mintea să se liniștească. Nu mai sari să răspunzi la primul impuls, nu te mai grăbești să judeci, nu mai încerci să controlezi totul imediat. Răbdarea te ajută să treci mai ușor peste greșeli, peste certuri sau peste zilele în care simți că nimic nu merge. Vezi că de multe ori lucrurile găsesc calea lor de rezolvare dacă lași timpul să treacă. Odată cu răbdarea, apare și o înțelegere mai mare a vieții. Nu te mai cerți cu tine pentru tot ce nu merge bine. Înveți să asculți cu mai multă atenție poveștile și problemele altora. Ești mai blând când ceilalți greșesc, pentru că știi că și tu ai nevoie de timp ca să devii mai bun. Înțelegerea crește atunci când nu te mai grăbești să tragi concluzii. Dai timp oamenilor să-și spună gândurile și emoțiile. Dai timp situațiilor să se așeze. Când exersezi răbdarea și înțelegerea, începi să simți și un calm interior din ce în ce mai solid. Acest calm nu e lipsă de griji, ci un sentiment că oricât de greu ar fi, poți merge înainte. Calmul interior se naște din faptul că nu te mai lași dus de fiecare emoție care apare. Știi să aștepți, să asculți, să te oprești înainte să reacționezi. Asta îți dă o siguranță și o claritate care fac viața mai ușoară. Este important să nu crezi că răbdarea, înțelegerea sau calmul sunt daruri cu care te naști. Oricine le poate dezvolta, chiar dacă la început pare greu. La fel ca orice obicei bun, și acestea se construiesc zi de zi, cu pași mici, cu reluări și cu iertare de sine atunci când greșești.
Există multe momente în care e nevoie să ai răbdare. Poate un proiect la muncă durează mult mai mult decât ai plănuit. Poate o relație de familie trece printr-o perioadă dificilă. Poate tu însuți nu reușești să schimbi un obicei nesănătos imediat. Dacă tragi aer adânc în piept și îți spui în gând că totul are nevoie de timp, vei rezista mai ușor la presiunea nemulțumirii. Unii oameni vor să atingă fericirea imediat, să aibă toate răspunsurile la întrebările lor, să nu simtă niciodată frică sau supărare. Dar adevărata stare de bine vine când accepți că viața este plină de încercări, că momentele grele fac parte din drum, că progresul nu se măsoară în zile sau săptămâni, ci în felul cum treci peste aceste încercări zi de zi. Poate ai zile când îți iese totul foarte bine și zile când simți că nu faci niciun pas înainte. Important este să nu pierzi speranța, să accepți că fiecare zi este altfel, dar că orice zi poate fi începutul unei schimbări. Răbdarea nu înseamnă să nu faci nimic. Înseamnă să mergi pas cu pas, fără să te grăbești și fără să te descurajezi dacă drumul e lung. Răbdarea te ajută să vezi rezultatele muncii tale. Poate cultivi o relație de încredere cu cineva. Poate strângi bani pentru un vis important. Poate dorești să schimbi o stare de sănătate. Toate acestea cer timp. Când exersezi răbdarea, nu te mai lași apăsat de nerăbdare. Nu mai simți că pierzi timpul atunci când nu se întâmplă ceva repede. Poți să exersezi răbdarea zi de zi și în lucruri mici. Atunci când aștepți la coadă, poți să nu te enervezi. Când un copil greșește, nu țipa, ci explică calm și repetă cu blândețe. Când cineva nu răspunde la telefon, nu te supăra imediat, ci spuneți că fiecare are ritm propriu. Fiecare moment în care nu te lași dus de impuls, ci alegi liniștea, crește răbdarea în tine. Înțelegerea vine la fel, pas cu pas, cu ascultă ce spun ceilalți fără să îi întrerupi, chiar dacă nu ești de acord cu ei. Caută să vezi partea lor de adevăr, să intri măcar puțin în pielea lor. Uneori, doar simplul fapt că nu judeci pe cineva îl ajută să se simtă acceptat. Asta întărește relațiile și reduce conflictele. Calmul interior poate fi exersat în multe moduri simple. Respirația profundă, plimbările în natură, ascultarea unei melodii care îți place sau statul câteva minute în tăcere. Poți închide ochii și să repeți în gând cuvinte care te fac să te simți în siguranță, cum ar fi ești în regulă, ai timp, poți reuși, fiecare lucru la timpul lui. Asemenea gânduri repetate cu blândețe aduc calm profund. Dacă păstrezi în minte că totul are un ritm, nu te mai temi de viitor și nu te mai agiți pentru trecut. Răbdarea și calmul aduc încrederea că vei putea să faci față oricărei situații, chiar dacă nu cunoști soluția pe loc. Când apare o problemă, nu te grăbi să reacționezi sau să iei decizii. Acordă-ți timp să simți, să te gândești, să reflectezi. Între timp, respirația și liniștea te ajută să vezi clar. Cei care cultivă răbdarea sunt apreciați de cei din jur. Oamenii se simt în largul lor lângă cineva calm, care nu judecă și nu reacționează impulsiv. Asta aduce și mai multă liniște în familie, între prieteni, la muncă sau în orice grup. Răbdarea nu înseamnă să accepți la nesfârșit ce nu e bine pentru tine. Poți avea limite, poți spune nu atunci când simți că este nevoie, poți cere ajutor sau poți schimba direcția dacă ceva nu funcționează. Răbdarea înseamnă doar să nu te grăbești, să nu te judeci dacă nu reușești imediat și să privești cu ochi deschiși și blânzi tot ce apare în viața ta. Înțelegerea te poate schimba pe tine, dar poate schimba și lumea din jur. Atunci când nu te mai superi pe alții pentru greșelile lor, când nu mai ceri să fie cineva așa cum vrei tu, când asculți cu inima deschisă, viața ta devine mai bogată. Apar prietenii mai puternice, apar momente de bucurie din lucruri simple, dispar certurile inutile. Calmul interior este o comoară care crește odată cu răbdarea și înțelegerea.
În fiecare zi poți alege să nu lași orice gând sau orice veste să te neliniștească. Dacă ți-ai pierdut calmul, poți să îl recâștigi stând puțin singur, făcând un pas înapoi, respirând sau spunând o vorbă bună cuiva. Când sufletul tău este liniștit, poți gândi mai clar și poți lua decizii mai bune. Poți ierta mai ușor, poți accepta mai ușor ce nu poate fi schimbat. Poți vedea viața ca pe un șir de întâmplări care au rostul lor, oricât ar fi de greu uneori. Un truc util este să păstrezi în minte momentele când ai avut răbdare și ai văzut că totul s-a rezolvat cu timpul. Să-ți amintești de fiecare dată când ai trecut peste o problemă și ai rămas calm. Astfel, atunci când apar alte greutăți, vei ști că ai deja în tine resurse pentru a le depăși. O altă cale de a crește răbdarea este să îți stabilești așteptări realiste cu privire la tine și la ceilalți. Nu cere de la tine perfecțiune sau rezultate imediate. Nu aștepta de la ceilalți să fie mereu așa cum îți imaginezi tu. Fii blând cu greșelile, cu întârzierile, cu schimbările de plan. Cu cât accepți mai mult acest ritm al vieții, cu atât vei fi mai împăcat. În fiecare conversație, lasă ceilalți să vorbească până la capăt. Nu întrerupe. Ascultă chiar și atunci când nu ești de acord. Acest exercițiu mic crește înțelegerea ta și îi face pe ceilalți să se simtă mai aproape de tine. Uneori, răbdarea și calmul cer să te oprești și să nu faci nimic. Să te uiți pe fereastră, să mergi încet prin casă, să mângâi un animal, să respiri. Fără nimic de rezolvat, fără nimic de schimbat, doar simplul fapt de a sta și a observa. Aceasta este o formă bună de a-ți încărca sufletul cu liniște. În timp, tot ceea ce exersezi în privința răbdării, înțelegerii și calmului devine parte din cine ești. Devii mai puternic, mai clar, mai blând. Toate aceste calități îți dau curaj să mergi înainte și să adaugi noi ritualuri în viața ta. Cu această bază de liniște, poți începe să alegi conștient ritualuri zilnice care folosesc toată această stabilitate pentru a aduce și mai multă pace și claritate în fiecare zi. Cu răbdare, înțelegere și calm în suflet, începi să observi că ziua de azi poate fi construită din gesturi și obiceiuri simple care te întăresc și te înseninează pas cu pas. Ritualurile stoice sunt ca niște ancore pe care le pui pe tot parcursul zilei, ca să nu te pierzi când vin problemele sau gândurile grele. Oricine poate alege să practice aceste obiceiuri, pentru că nu ai nevoie de nimic special. Este îndeajuns să ai dorința de a încerca și răbdare să repeți aceste gesturi, până când ele devin parte din viața ta. Un ritual bun pentru începutul fiecărei zile este să te gândești la recunoștință. Imediat cum te trezești, înainte să te ridici din pat sau când te speli pe față, poți să alegi o clipă pentru tine, în care să îți spui ce ai bun în viața ta. Poate te gândești la un lucru mic, cum ar fi razele soarelui, la sănătatea ta, la o persoană pe care o iubești sau la o amintire care îți dă putere. Acest mic gest îți așează mintea într-un loc bun, de unde poți începe ziua cu speranță. Un alt ritual care aduce multă claritate este să notezi ce emoții ai simțit peste zi. Poți avea un carnețel sau o foaie pe care seara înainte de somn să scrii 2-3 cuvinte despre ce ai simțit. Supărare, bucurie, oboseală, teamă, mulțumire. Nu trebuie să faci literatură. Este suficient să fii sincer cu propria ta inimă. Scrisul simplu ajută mintea să se liniștească, să lase gândurile negative să se ducă și să rămână loc pentru liniște. Seara, după ce trece agitația, îți poți acorda câteva minute pentru a reflecta la greșelile făcute și la lecțiile învățate. Întreabă-te fără să te judeci ce am făcut azi și nu a ieșit cum am vrut, ce am învățat nou, ce pot schimba mâine. Acest obicei te pregătește pentru a doua zi și îți dă siguranța că ești mereu în proces de creștere, fără să te pedepsești sau să te descurajezi.
Vorbirea sinceră cu tine este un alt ritual care aduce pace. În cursul zilei, când simți teamă sau nesiguranță, poți să îți spui în gând ce te sperie. Nu ascunde fricile tale, nu le alungă, nu le judeca. Acceptă-le ca pe ceva normal și fii blând cu tine pentru că le ai. Atunci când vorbești sincer cu mintea și inima ta, frica nu mai este atât de mare și simți că poți merge mai departe cu mai multă ușurință și curaj. Găsirea părții bune în orice situație este și ea un ritual care schimbă privirea asupra vieții. Poate ai avut o zi grea la muncă, poate cineva te-a supărat sau poate lucrurile nu au mers cum ai vrut. La sfârșit de zi, caută măcar un lucru mic care a mers bine sau pentru care poți spune mulțumesc. Pe măsură ce repeți asta, mintea ta caută automat binele și nu mai rămâne blocată în ce nu a funcționat. Amintește-ți mereu că totul trece. Nici bucuria, nici supărarea nu rămân pentru totdeauna. Poate azi simți durere, dar mâine lucrurile pot fi altfel. Poți repeta seara sau ori de câte ori ai nevoie cuvinte simple ca totul este trecător și această zi va trece. Acest ritual aduce calm și te ajută să nu dai prea mare greutate momentelor grele. Iertarea față de tine și față de ceilalți este o practică foarte puternică. Toți greșesc, toți spun sau fac lucruri de care nu sunt mândri. La final de zi sau ori de câte ori te simți încărcat de supărări, respiră profund și spune-ți că iertarea este o alegere care aduce liniște. Dacă cineva ți-a greșit, încearcă să-i dorești bine, chiar dacă nu poți uita imediat. Dacă tu ai greșit, nu te biciui cu vinovăție, ci promite-ți că vei încerca mai bine data viitoare. Gândirea la scopurile tale personale este și ea un ritual benefic. Poate ai un vis, un plan, un lucru pe care vrei să-l faci cândva. În fiecare dimineață sau seară, gândește-te puțin la acel scop. Nu te grăbi, nu pune presiune. Lasă dorința să crească liniștit, să-ți dea energie pentru pașii pe care îi faci zilnic. Limitarea dorințelor inutile ajută mult la calmul interior. Nu trebuie să vrei tot ce vezi. Nu este nevoie să alergi după ce nu ai. Poți alege să fii mulțumit cu ce ai acum, să recunoști dacă o dorință îți vine din invidie sau din oboseală și să lași deoparte lucrurile care nu sunt neapărat pentru binele tău. Această practică te ușurează de presiuni și îți lasă spațiu în minte pentru bucuriile simple. Petrecerea timpului în natură este un ritual care vindecă sufletul și aduce liniște minții. Poate nu ai pădure sau munte aproape, dar poți ieși la o plimbare prin cartier, poți privi un copac, poți asculta păsările, poți simți aerul pe față. Chiar și câteva minute în aer liber, fără griji, aduc echilibru și bucurie. Ajutarea celor din jur este o cale sigură de a aduce sens și valoare fiecărei zile. Nu trebuie să fie gesturi mari. Poți oferi un zâmbet, poți ține ușa deschisă, poți asculta cu atenție, poți împărți cu altcineva o veste bună. Fiecare lucru mic făcut pentru alții aduce înapoi o stare de bine și te face să te simți conectat cu oamenii. Ritualul de a nu te opri niciodată din a învăța este o sursă de putere și bucurie. Poți citi o carte, poți asculta un podcast, poți vorbi cu cineva despre ceva ce nu cunoști. Poți încerca o activitate nouă, chiar dacă nu știi dacă o să reușești din prima. Fiecare zi în care înveți ceva, oricât de mic, este o zi în care sufletul tău crește. Toate aceste ritualuri, puse la oaltă, creează un stil de viață mai clar și mai calm. Nu este nevoie să le faci pe toate odată. Poți începe cu unul și când devine obișnuință, adaugi altul. E important să fii blând cu tine când uiți sau când simți că este prea mult. Nu ai nevoie de listă perfectă, ci doar să simți că faci ceva pentru binele tău în fiecare zi. Unii oameni aleg să facă ritualurile la aceeași oră. Alții aleg spontan, când apare timpul. Oricum ai alege să faci, secretul este să fii sincer, să mergi în ritmul tău și să lași procesul să curgă fără să te grăbești sau să te obligi. Poți să notezi care ritualuri îți plac cel mai mult
Să observi care te ajută mai repede să te liniștești sau să te simți mai încrezător. Pe măsură ce experimentezi, vei vedea că unele gesturi devin refugiul tău la greu. Dacă ai o zi plină și simți că nu ai timp de nimic, poți alege un singur ritual care durează câteva minute. Poate doar respiri adânc și te gândești la ceva ce te-a bucurat peste zi. Sau poți trimite un mesaj bun cuiva. Chiar și un gând bun pentru tine însuți contează. În timp, aceste ritualuri construiesc o bază solidă pentru o minte puternică și o inimă mai liniștită. Oamenii observă schimbarea în atitudinile tale, în răbdarea de fiecare zi, în modul în care treci peste supărări sau greutăți. Devii locul de liniște pentru cei din jur și pentru tine. Nu te teme dacă uitarea sau rutina te vor face să mai lași ritualurile deoparte uneori. Poți să reiei oricând drumul. Ritualurile nu sunt reguli fixe, ci punți de ajutor, pe care le poți parcurge de fiecare dată când te oprești din alergarea zilnică. Folosește momentele în care îți aduci aminte să fii bun cu tine și cu lumea ta pentru a reporni aceste obiceiuri. Viața nu e niciodată lipsită de provocări, dar cu fiecare gest bun, cu fiecare moment de sinceritate sau cu fiecare zâmbet adus cuiva, tu devii mai puternic și mai împăcat. Ritualurile stoicilor nu înseamnă renunțare la visuri sau la dorințe, ci o cale de a le trăi cu mai multă liniște, cu mai multă claritate și cu mai mult curaj. Cu pașii aceștia mici de practică, începi să vezi cum se schimbă și reacțiile tale în fața stresului, cum devii tot mai atent la ceea ce contează cu adevărat și cum găsești putere să integrezi tot ce ai învățat în fiecare parte a vieții. Tot ceea ce ai învățat și practicat prin aceste ritualuri simple, pas cu pas, poate începe să devină o parte firească din zilele tale. Treptat, observi că reacțiile la probleme, la stres, la vorbe care altădată te supărau, nu mai apar la fel de rapid și de intens. Devii mai liniștit nu pentru că viața s-a schimbat, ci pentru că tu ai găsit moduri mai bune de a răspunde la ceea ce se întâmplă. Integrarea stoicismului în viața ta de zi cu zi nu cere sacrificii mari sau schimbări bruște. Nu este nevoie să renunți la tot ce ai trăit până acum, nici să te îndepărtezi de oameni, de muncă, de familie sau de ceea ce îți place să faci. Important este să adaugi câte puțin acele obiceiuri și gânduri care aduc pace, claritate și curaj. Poți începe cu ceva foarte simplu. De exemplu, stabilește o dimineață pe săptămână în care să-ți amintești pentru ce ești recunoscător. Nu contează dacă este luni sau sâmbătă, important este să faci acest lucru cu întreaga ta atenție. Amintește-ți fiecare detaliu bun, chiar dacă este mic. Poate aceea zi ai avut somn liniștit. Poate ai găsit un pic de timp să citești sau să bei ceai în liniște. Continui cu un alt moment al zilei, de obicei seara, când alegi să reflectezi la ce ai realizat, unde ai greșit, unde ai reușit să fii stăpân pe tine sau unde nu ai reușit. Nu este vorba să te judeci, ci să vezi clar felul în care ai reacționat, să poți face un pas mic spre mai bine mâine. De fiecare dată când simți că o stare neplăcută, ca furia, frica sau stresul pune stăpânire pe tine, amintește-ți de autocontrol. Fă o pauză. Respiră adânc de câteva ori. Poți să numeri până la 10, poți să te întrebi dacă merită să răspunzi imediat sau dacă ar fi mai bine să lași puțin timp înainte de a reacționa. Acesta este un ritual care, aplicat zi de zi, aduce schimbări profunde în familii, la locul de muncă și chiar în gândurile tale cele mai ascunse. Dacă treci printr-o perioadă grea, nu încerca să negi ceea ce simți. Acceptă cu sinceritate ce nu poate fi schimbat. Dă-ți voie să fii trist, să plângi, să simți neputință. Dar după ce emoția trece, încearcă să vezi unde poți face pași mici. Poate nu poți schimba trecutul sau deciziile altora, dar poți schimba astăzi felul în care vorbești cu tine și cu cei din jur. Să faci toate aceste lucruri nu înseamnă să ai o zi perfectă sau să fii mereu liniștit. Vor fi momente când uiți, când graba te va lua pe nepregătite,
când emoțiile vor câștiga. Dar cu fiecare repetiție, ritualurile din stoicism devin tot mai ușoare. Ele încep să apară în viața ta fără să fie nevoie să-ți amintești mereu, exact ca spălatul pe dinți sau mersul la serviciu. Uneori, poți să faci schimbări mici și legate de spațiul în care trăiești. Poți să-ți așezi la vedere o carte, o fotografie sau un bilet pe care ai scris un gând bun de ale tale. Amintește-ți să fii răbdător și azi poți fi recunoscător. Ești om, e normal să greșești. Aceste mementouri ajută mintea și sufletul să nu uite calea liniștii chiar în mijlocul zilelor agitate. Dacă te simți singur, poate fi de ajutor să vorbești cu cineva apropiat despre ceea ce încerci să schimbi. Poate ai un prieten sau o rudă cu care poți împărtăși felul în care practici recunoștința, autocontrolul sau reflexia. Vorbind, descoperi că și alții trec prin lucruri similare și primești sprijin, fără să fii judecat. Integrarea stoicismului nu are vârstă. Oricine, la orice etapă a vieții, poate începe acest drum. Nu contează dacă ai 10 ani sau 70 de ani, dacă lucrezi sau ești pensionar, dacă ai mulți prieteni sau ești mai retras. Fiecare om poate alege să trăiască puțin mai împăcat cu ceea ce îi se întâmplă. Fiecare om poate introduce mici momente de reflexie, de blândețe cu sine, de acceptare, de răbdare. Poți să integrezi aceste ritualuri și în relațiile cu ceilalți. Să asculți mai mult înainte să răspunzi, să ierți mai repede, chiar dacă nu uiți tot. Să nu cauți mereu să ai dreptate, ci să vezi de ce celălalt gândește diferit. Să recunoști atunci când ai greșit, fără să te rușinezi. Să vezi partea bună în copii, în colegi, în străini. Când faci aceste lucruri, nu se schimbă doar mintea ta, ci întreaga atmosferă din jur. Oamenii devin mai deschiși, conflictele se sting mai ușor, timpul pare să curgă mai liniștit. Simți că viața nu te mai duce dintr-o grijă în alta, ci că poți să alegi în fiecare zi să te oprești, să respiri, să trăiești cu adevărat. Este bine să nu uiți niciodată că ai voie să o iei de la capăt oricând. Nimic nu este pierdut, nicio greșeală nu este definitivă. Poți relua orice ritual, poți reconstrui orice obicei pierdut, poți să ceri ajutor când ai nevoie. Nu există rușine în a te întoarce la lucrurile care te ajută să fii mai bine. Dacă ai o viață cu un program aglomerat, poți începe cu un singur ritual. Poate alege doar dimineața să fii conștient de recunoștință sau doar seara să faci câteva minute de liniște și reflexie. Nu te certa dacă ratezi o zi sau mai multe. Spune-ți că mâine este întotdeauna un nou început. Poți să folosești tehnologia în favoarea ta, să îți setezi o alarmă care să îți amintească de un ritual sau de o pauză de respirație, să trimiți prietenilor mesaje scurte de recunoștință sau să notezi în telefon emoțiile din timpul zilei. Poți salva mici texte cu practici stoice pe care să le citești când te simți pierdut. Ritualurile nu presupun efort mare, ci sinceritate. Ia-ți chiar și un minut pe zi doar pentru tine, fără să te gândești la ceilalți sau la griji. Stai în liniște, ascultă-ți mintea, vezi ce simți, ce ai dori să schimbi, ce ai putea să accepti. Acest minut este începutul oricărei transformări. Dacă ai copii sau trăiești cu alți oameni, îi poți învăța aceste practici fără să le impui. Poți să le povestești despre recunoștința ta, să îi întrebi cum se simt, să le arăți că e normal să greșești și să vrei să schimbi ceva. Cei mici învață din ce văd, nu doar din ce aud, iar exemplul tău poate deveni o inspirație pentru ei. Pe măsură ce practici zi de zi, nu mai simți că ritualurile sunt o povară sau un lucru greu. Ele devin firescul zilelor tale, exact cum aprinzi lumina când te trezești. Mult după ce începi, vei observa că ai mai multă margină de răbdare cu ceilalți, că nu te mai sperie problemele neașteptate, că nu mai privești cu invidie la ce au alții. Plăcerea de a trăi și mulțumirea vin tot mai des când ai împăcat în inimă ceea ce nu poți schimba, când uiți să te compătimești și când nu te mai compari mereu cu altcineva.
În fiecare dimineață ai o șansă mică să alegi să fii prezent, calm și binevoitor cu tine, așa cum te învață filosofia stoică. La serviciu, poți începe ziua salutând colegii cu adevărat, acordând 5 minute de liniște după o discuție tensionată sau notând la sfârșitul programului ceva ce ai învățat, chiar și dintr-o greșeală. Acasă, poți să spui cu voce tare pentru ce ești recunoscător, să lași deoparte telefonul când stai cu familia, să ieși la aer și să lași grijile să plece măcar pentru câteva minute. Când simți că totul e prea greu, amintește-ți că nu trebuie să rezolvi totul în aceeași zi. Poate azi alegi doar să fii blând cu tine, să accepți ce nu merge, să nu te grăbești. Poate mâine poți face un pas spre a ajuta pe cineva sau spre a renunța la o dorință care nu te ajută. Viața nu cere perfecțiune, ci curajul de a merge mereu înainte. Integrarea stoicismului aduce schimbări vizibile și pentru cei din jurul tău, nu doar pentru tine. Când devii mai răbdător, mai deschis, mai liniștit, și ceilalți se simt mai în siguranță lângă tine. Devii acel prieten sau coleg la care se poate apela pentru un sfat, pentru o vorbă calmă, pentru un gest bun, fără așteptări înapoi. Cel mai important este ca toate aceste practici să pornească din dorința sinceră de a te ajuta pe tine și pe alții să trăiască mai bine în lumea de astăzi. Nu există reguli stricte, nu există eșec adevărat, există doar drumul tău, cu pașii tăi mici, cu răbdare și deschidere. Așa zi după zi, cu fiecare gând de recunoștință, fiecare alegere bună, fiecare moment de calm sau fiecare acceptare, filosofia stoică devine parte din tine. Chiar și atunci când nu te gândești la ea, o folosești. Viața nu se transformă într-o poveste fără griji, dar tu devii omul care știe unde să caute liniștea și ce are de făcut ca să rămână bine cu sine însuși. Pe acest drum, să ai răbdare cu propria ta creștere, să te ierți pentru fiecare pas greșit, să te bucuri de fiecare reușită mică și să păstrezi în suflet certitudinea că fiecare zi îți dă o nouă ocazie de a trăi mai liniștit, mai blând și mai puternic. Fiecare clipă de bine, oricât de scurtă, te ajută să mergi mai departe și să aduci pace și celor din jurul tău.